Această expoziție se dorește a fi o mărturie de credință prin artă. Ea acumulează o experiență și o activitate de mai bine de 20 de ani de cercetare în acest univers al artei cu tematică religioasă, creștină și ortodoxă, pe care am realizat-o ca urmare a acestei convingeri de credință. Tema acestei expoziții cumulează în timp mai multe variante. Ultima la care am ajuns este denumirea Pași înspre cer. Mesajul se adresează oamenilor și mai ales conștiințelor și sufletelor umane de a comunica existența divinității, a dumnezeirii, tocmai pentru a aduce la cunoștință celor care încă nu sunt hotărâți sau nu cred sau sunt indeciși, pentru a le veni într-un ajutor, într-o formă de sprijin. Locația aceasta nu este întâmplătoare. Am demarat acest proiect pentru că expoziția face parte dintr-un proiect de popularizare, de anunțare și de înștiințare, practic, a publicului larg și ca atare dorim să itinerăm această expoziție în cât mai multe locuri, în cât mai multe episcopii, mitropolii, patriarhii din țară, cât și, bineînțeles, în afara țării noastre. Și acest loc nu a fost ales întâmplător, da, este intenționat ales, în primul rând, datorită faptului că aici noi locuim, aici trăim, în primul rând, în al doilea rând, pentru valoarea istorică și a istoriei recente a locului, respectiv a Timișoarei. Știm foarte bine că nu suntem foarte departe de evenimentele din 1989, unde a avut loc începutul răsturnării dictaturii comuniste. Eu însumi am fost martor și am făcut parte din acele evenimente aici în decembrie. Chiar mă aflam pe treptele acestui spațiu sacru al catedralei, participând în seara zilei de 17 decembrie la acele evenimente. Ca atare, am și o datorie morală și creștinească de conștiință civică de a începe de aici acest proiect și acest demers expozițional. Vidimo u kojim se sve pravcima kreće današnja umetnost i eto, ovaj čovjek nas vraća k sebi. Dakle, to su jako mnogo promišljeni radovi. Za svaki rad on je dugo mislio. Ali podloga svemu tome jeste čovjek Eugen Barzu, koji je pre svega veliki i aktivan vernik pravoslavne crkve, koji živi u toj crkvenoj zajednici, koji se hrani tom blagodaću Duha Svetoga i onda on je usmjerio sve svoje stvaralačke snage, budući da je to talenat od Boga primljen, on na taj način
uzvraća Bogu. I eto, on ostavlja pravoslavlju ne samo ove radove, već i poruku da bez obzira što čovjek radi u životu, ako je on usmjeren ka Bogu, ako je njegov svakidašnji usmjeren ka Bogu, on može i svoj rad na taj način da uradi, da bi tim svojim radom svedočio veru, svedočio istinu, svedočio Boga pred ljudima, pred ostalima. Dakle, to je kao jedna propoved kojom on blagodari Gospodu, hvali Gospoda i prenaša istinu, dogmatsku istinu, pravoslavnu, kroz svaki rad. Lucrările cumulează, cum v-am mai spus, o cercetare de peste 20 de ani. Sunt din diferite perioade din acest timp și mai noi, de ultimă oră, să spunem așa, cele mai noi, mai puțin noi și, bineînțeles, primele fiind cele mai vechi. Practic este o prezentare de ansamblu a întregii mele activități de cercetare pe această tematică de artă religioasă, artă creștină, ortodoxă. Am putea spune chiar că este o prezentare succintă a opusului dumneavoastră ca artist? Da și nu, pentru că în spațiu, să spunem, laic al universului artistic, al lumii artistice, sunt cunoscut ca un sculptor pro-life, un sculptor pentru viață. Tematica și tematicile abordate ca plastician, fără conotație de artă religioasă, pivotează în jurul tematicii genezei umane, a maternității. Dar în subsidiar, practic, în sens creștin, ortodox, noi știm că tema maternității are în spate ca patroană spirituală pe Maica Domnului. Maica Domnului cu pruncul. Deci nu există o separare evidentă și total diferită, nu. Doar ca problematică stilistică, modul în care sunt utilizate elementele plastice, compoziționale, specifice domeniului artistic, aici pot să apară diferențe de imagine, de formă. Uznošenja vidimo da je krst osnova. Leitmotiv. Leitmotiv. E sad,
U Starom Zavetu je zapisano da je u raju bilo to drvo života, koje je značilo drvo života, drvo poznanje dobra i zla. Ali tu zbog prvih ljudi sve je to palo. Sad, iz tog drveta života, da tako kažem, rađa se novo drvo, drvo krsta, koje ima svoje korene u zemlji, a svoj vrh, ili svojim vrhom, da tako kažem, podupire nebo. I na tom krstu stoji Hristos, razapet, koji svojim rukama prigrljuje ceo svet. Znači, eto, vraća se ono drvo života, ali ovog puta to je simbol krsta. Krst koji postaje život. Krst koji kao najokrutniji instrument mučenja, postao je znak i pobede nad smrću, nad đavolom, nad grehom i ključ za otvaranje Carstva nebeskoga. I eto, sad, autor je zamislio ovu kolonu. Stari Zavet, jevrejski narod putujući po pustinji, on je bio predvođen onim stubom svetlosti koji je predvodio povorku Mojsija i narod 40 godina lutajući po pustinji. Eto, nas predvodi krst. Krst je naš predvodnik. Krst je naš uzvodnik. Krst je naša stepenica kojim moramo da se uspnemo ako bi stvarno željeli da budemo u to večno Božje carstvo, mi koji verujemo. I zato ova kolona možda pozamisli na Brankuševu kolana fora infinit. Evo, ova je ta stub uznošenja. Svaki jedan krst može da znači u prenosnom smislu i jednog od nas, svakog od nas. A svaki taj krst može da znači po jedan stepen kojeg mi trebamo, po jedna mala Golgota naših života. Jer kaže Gospod Hristos, ko ne uzme krst svoj, ne pođe za mnom, nije mene dostojan. Eto sad, mi uzimamo svako svoj krst i uznosimo se preko tog krsta, preko te lične Golgote, mi se uznosimo i postajemo nebeska bića po kojima smo i stvoreni da budemo. I zato kažem, to je centralni rad koji okolo sebe okuplja sve ove druge, jer sve ovdje je u znaku krsta. Krst je kapija, krst je ključ, krst je svetlost, krst je oružje protiv zlog duha i eto, naša lestvica koju je vidio u Starom Zavetu Jakov, na koju su uzlazili i silazili anđeli. To je ta naša lestvica sa koja nam se Bog daruje i silazi na svakoj liturgiji u putiru, a preko koje nas uznosi.
aș spune că o expoziție personală nu este atât de greu de organizat și de deschis, precum este, prin comparație, realizarea unui monument de artă destinat spațiului public. De ce? Pentru realizarea unei expoziții personale, în primul rând, depinde de tine ca autor, asta în ce privește existența lucrărilor, și pe urmă depinde de spațiu, de găzduire, de expoziția ca atare, practic de beneficiarul, să spunem, cel puțin periodic. Deci, practic, doar de două, cum să spun, trepte, două persoane sau două instituții. Pe când, în situația realizării unui monument de for public, sunt foarte, foarte multe aprobări, sunt foarte multe trepte, site care trebuie trecute cu multe, știu eu, de la factorul financiar, de susținere, de aprobare și trecere prin foarte multe comisii și apreciez că este mult mai dificil, mult mai greu sub raportul realizării și aprobării ca și apariție. Dar dincolo de acest aspect este cel de conținut. În cazul unei expoziții personale, este opinia ta strict artistică, umană, universul tău, filozofia ta. Practic, tu întrebi și tu dai și răspunsul. Sigur, vizitatorii vin și se întâlnesc cu o opinie personală exprimată prin lucrările de artă plastică și ca atare trebuie să răspundă și să corespundă doar eului personal, pe când un monument de artă, mai ales destinat unui spațiu public, în plus dacă este și finanțat de o comunitate, el trebuie să răspundă și să atingă mult mai multe cerințe ale beneficiarului și practic a întregii comunități care trebuie să se regăsească și să se identifice cu monumentul, semn, simbol amplasat în spațiu public. Deci cerințele și nivelul de așteptare este mult, mult mai înalt. Acesta e motivul pentru care consider că este mult mai greu, mult mai dificil, mai complicat de realizat un monument de artă publică decât o expoziție personală.